Domnul Băsescu, zic că am crezut că m-a iertat Dumnezeu. Nu, Doamne ferește, dar m-am gândit că după operație, după... Hai, trage acolo, scot. După ce sunteți... E o muncă grea asta de președinte, nu? De 5 ani. O faci cu spatele, cu capul se face munca asta. Ce dai la coasă? Dar cu știatica, nu mai aveți voie? Aia am not. Știatica? Pentru notă. Am tratat-o cu un not. Da, ați tratat cu not. Haideți să pregătim momentul extragerii. Până când va fi gata, să revenim la temele serioase ale emisiunii noastre. Ca să rămânem totuși în același cadru, am uitat să vă spun că fata dumneavoastră, cea mică Elena, s-a întâlnit cu băiatul, cu prietenul ei, cu Sida, și s-au dus să-și ia verghete. Măi, îl cheamă Bogdan. Scuzați-mă, da. Dar știați că și-au luat verghete? Sau că vor să-și ia verghete? O să mă anunți. Păi dacă nu mă anunță, sunt ăștia moderni. Când mă anunță, mă anunță. Nu mai spun nimic. Deci nu vă mai amestecați în familie, da? Dar acum la petrecere a fost și ea, am văzut, dar n-a fost fata cealaltă, Ioana. Ea de ce n-a fost? Ioana e plecată în Finlanda, vine mâine. S-a dus în excursia asta cu Moș Crăciun, păi cu reni, mai crede în Moș Crăciun? Înțeleg că a fost și pe un spărgător nuclear, un spărgător de gheață. Interesant. Interesant, da. M-am gândit că s-au să-i pregătească campania lui Joana când v-am auzit cu Finlanda, că acolo e noaptea foarte lungă. Bun, dar acum, revenind, dumneavoastră, unde faceți revelionul? Că mă întreabă telespectatorii și nu știu ce să le răspund. Tot în la zona Văii Prahovei, în orice caz, n-am hotărât unde, dar trebuie să spun că de 5 ani niciodată n-am fixat locul în care fac revelionul. Întotdeauna, după ce am dat mesajul la miezul nopții, împreună cu soția am intrat undeva, într-un restaurant. Da? Așa faceți? Și ne-a primit de fiecare dată. Cine poate să vă refuze? Cine poate să vă refuze? Dar dumneavoastră vi se iau bani la nota de plată la restaurant? Întotdeauna. Vreți dumneavoastră să plătiți? Sau? Da. Păi și ăla vă ia bani, patronul de acolo? Da, trebuie să facă nota. Păi știu, dar ar trebui el să vă dea bani, că îi faceți reclamă, onorați localul. Da, mai ales veniți voi cu televiziunile, știi? Păi da, filmăm, vă dați seama. Acum a auzit toată țara de Cabana Schiurilor, o să fie full acolo. Acolo am când era cabana veche, înainte să o modernizeze, aveam pe perete o semnătură. Și anul trecut am pus o semnătură și după ce s-a modernizat și ținut acolo în ramă. Frumos. Gesturi frumoase. Deci dumneavoastră dați SMS-uri cunoscuților de la mulți ani sau cum? Nu. Înainte de 12? Nu. Dar ce a zis mai devreme? Că dați un mesaj... după ce dați mesajul anual al președintelui. Mesajul anual al președintelui. Acum mi-a picat fisa. Și anul ăsta o să-l dați de la TVR? O să-l dau pe unde o să fiu. Nu, la TVR oricum nu mă duc în instituția aceea cât timp domnul Sasu este președinte director general. Deci chiar sunteți în război cu TVR-ul? Nu sunt în război, că dacă aș fi în război m-aș certa, dar dau o explicație publică de ce nu mă duc la postul public. Ne puteți spune de pe acum cine va fi noul președinte al TVR-ului? Că în februarie expiră mandatul domnului Sasu. Nu-i treaba mea. Probabil dacă se va schimba